lucru și dacă era răspuns în ceai. Ce îmi faci? Mi-ai făcut capul țambal. Da, ți-am făcut capul. N-auzi că n-am chei? N-ai chei. N-ai chei, că nu vrei să dai. Nu, că n-ai chei. Nu, măi, să rângeamă-le, îți dau un pun în geamă, cum te zici? Nu dacă ești cel Tele cu sârmă. Cu turul. Cum să fărâm geamurile? Trebuie să folosești. Pe mine aici zic. Oamenii de afaceri. Nu ai tu treburile care le faci, nu? Hai, lasă, bre, stai aici ca cu mine. N-am nevoie nu să stau aici. Mă duc să fac treburile mele. Ce treabă ai? Ce să nu te exam. Didi! Păi cine strigi, bre, acolo? Nevastă. Păi te aude? Lasă că e în bucătărie. Nu. Ce vrei? Hai mă, scoală și tot drumul la cheie să-mi faci eu. N-am cheie, n-auzi? N-ai cheie, hai că ai cheie, nici cheie. Vorbesc serios. Hai, vorbesc, tu și serios. Dacă n-am cheie, Da. de unde să-ți dau? Libre! Ce vrei? Altăzeaua nu poți să faci. Bre, lasă aia, bre, că se rupe, bre. Lasă-o în jos. Eu serios. Asta-ți dăm cuvânt de tu? Asta ți-e nu. Bre, lasă-le în jos, bre. Bre, numai să fărâm și să strici. Te caută cineva. Ba, degeaba că nu te aude nimeni. Bibi! Auzi că nu e. Nu e nimeni acasă. Te caută cineva. Ia auzi. Mă caută cineva. Te caută cineva. Te caută cineva. Bre, bați degeaba, bre, n-auzi? Bibi! Că nu e. Te caută cineva. Bibi! Bibi! Bre! Hai mă, să terminăm cu zona. Hai, te rog frumos. Stai așa. Hai ca să le salvezi pe astea pe toate. Hai mă, lasă-mă, ai tot timpul să joace să le faci. Stai, bre, așa, bre. Hai. Polvăreagă. 10 minute. Ia mâna de pe mine. Hai. Gata. Hai mă, hai, terminăm. Nu se miște, mă duc să-mi fac el. Închide ușa asta că e frig. Da. Ok. Bibi! Zi, bre. Hai mă, te rog frumos, scoală.
Stai bre, nu mai trage de mine că mă doare mâna. Du-te și bate la geam acolo, strigă pe cineva. Nu știu, dacă nu răspunde... Ce vrei bre, ia mâna de pe mine. Hai mă, te rog frumos, nu? Că miști telefonul și nu te mai filmezi bine după aia. Hai, vreau te rog, nu? Zi, Hai, ce? unde? La dracu să te... Hai, Ia bre mâna bre de pe mine. hai mă, te rog frumos să nu mă ția ce ori înței. Stai bre că... Sau cum te dau răspuns. Mă tragi cu scaunul. Asta vrei? Să-ți bagi ochii. Stai bre ușor bre că rup mâinile. Au! Păi, dacă ești nervos, îmi pot să-ți băgat în închisoare aici. Ce-ai? Nu am tras ce țină. Du-te la ușă acolo. Bre, lasă alea, bre, că le rupi. Vini! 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 Mă, ce răbești, mă, chiar așa, din păsătă. Bre, lasă-mă, bre, că sunt și eu supărat, bre. Ei, tu, pără, pără, îți faci plăcere că nu-i joacă.